cu ce se ocupă un mentor literar în regim independent. Adică cu ce mă ocup eu. Sunt Flore, în cazul în care nu știai, te ajut să scrii, să publici și să vinzi, ca autor român independent, așa că urmărește-mă dacă încă nu o faci. Mentorul literar, în regim independent, eu în acest caz, te ajut să scrii cartea corect, din toate punctele de vedere, astfel încât firul tău narrativ să nu aibă lipsuri din niciun punct de vedere, să nu aibă acel haos creativ, tu să-ți păstrezi vocea lungul întregii cărți și mai mult decât atât, te ajut să lansezi cu succes, cu strategie, pentru că dacă tu nu pornești cu o strategie, cine o să-ți citească cartea în final? Cine o să-ți cumpere cartea? Dar știi care e chestia? Cine o să vină acolo lângă tine și să zică mulțumesc pentru a ta carte? E cartea mea preferată. Dacă tu nu muncești pe partea asta de branding personal, de autor. Nu în ultimul rând, te ajut să-ți formezi un ecosistem. Practic, sunt ca un agent literar, dar cu tot pachetul inclus. Pentru că îmi place să ofer calitate și îmi place ca prin publică culoare să aduc visele realitate. Scriem, pentru că mai sunt doar câteva locuri la mentoratul literar pentru acest an și, desigur, este și o promoție super tare.